Salutare, dragi prieteni, eu sunt Chris și astăzi facem un nou vlog din Muzeul Locomotivelor cu Abur din Sibiu. Hai să vă arăt ce minunății avem pe aici. Acesta a fost inaugurat în 23 august 1994. Din câte am înțeles, toate astea negre care sunt aici au fost pe cărbuni. E păcat că sunt un pic în degradare, dar sunt super mișto. Intrarea este liberă, fără bani, fără nimic, doar ți se iau datele când ai intrat, probabil când ai ieșit și numele. Și avem și cea mai mică locomotivă care e acolo. O să vă arăt imediat. Aici, pe aici se băgau cărbunii. Cât de tare. Uite, acolo, nu știu cât de bine se vede. Hai, cred că ăla era claxonul ăsta. Sârmulița asta de aici, cred că era. Și aici, asta era, cred că era vagonul de cărbuni. Mamă, dar cât de mare este. Și aici, la fel, aici avem una mult mai mare. Am arătat niște imagini anterior. Și la fel pe acolo cred că se băgau cărbunii. Fiți atenți cât de mare sunt roțile, sunt aproape cât mine. Imensă. Uite ce frâne. Imense. Și ce roți. Este exact ca dacă ați văzut filmul Polar Express-ul. Uite-l! L-am găsit! Din câte am înțeles, aici există locomotive vechi de peste 100 de ani. Dacă nu sunt niște tablițe cu niște informații suplimentare, ar fi fost super mișto. Momentan sunt încă fascinat de cât de bine arată după atâta timp. Bine. Sunt puțin ruginit, în degradare.
După cum ați văzut, locomotiva anterioară, legat de locomotivă, era un vagon super mare. Aici văd că ori e un alt vagon, pentru că văd aici niște tampoane și cred că sunt tampoanele. Ori e direct parte din locomotivă. Dar sunt fascinat cât de mare e, uite. Mi ajunge la umăr. Sunt imense. Acum hai să vă arăt una cu care probabil sunteți obișnuiți. Uite aici. Hai să vedem de aproape cum arată. Avem aici un plug de zăpadă. Uite-l, e imens și ăsta, care a fost folosit în cel de-al doilea război mondial la Bacău. El a fost folosit doar pentru a dezăpezi linie de cale ferată, iar după cel de-al doilea război mondial a fost adus aici ca exponat. A fost retras din serviciu, să zicem așa. Aceasta a fost fabricată în Suedia în anul 1906. Și văd că pe aici avem și niște mecanici care se ocupă de aceste locomotive. Stați să vi-l prezint. Salut! Nu vă supărați, avem aici la ăla, da, acolo avem o problemă cu... Nu știu exact, cred că e cărbunele stricate, exact, acolo de desubt, da, acolo. Domnul, unde vă grăbiți? Vreau să vă explic, stați așa un pic. Păi, la asta au făcut pană o roată, cred că. Nu? Bine.
Așadar, acesta a fost vlogul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un subscribe, să dați un like, pentru că mă ajută extrem de mult. Iar noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!